Și după cum vedeți, acum chiar când merg și fac cu el așa, el filmează foarte drept. Deci pot să fac și în sus. Vedeți cum fac eu, mă uit acum încolo, pot să mă întorc dincolo cum ar veni. El filmează foarte drept. Cât curaj a avut această firmă să facă un gimbal, un stabilizator pentru camere de acțiune. E compatibil cu GoPro 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, DJI Osmo Action 3, 4, Insta360. Deci este făcut special pentru camere de acțiune. La GoPro are un avantaj că se conectează direct, adică merge să apeși de aici rec și înregistrează camera automat. La restul e doar stabilizator, adică e gimbal. Și o să-l desface imediat. Deci cu ce se laudă ei? GoPro Wireless Control, e special dedicat pentru GoPro. Se instalează foarte ușor, o să vedem imediat cum se instalează. IPX4, deci la picături de ploaie nu-i problemă. 14 ore ține bateria și poate fi folosit și ca powerbank, adică să încărcați telefonul sau camera de acțiune direct de la el. Haideți să vedem ce primim în pachet. Vine și cu această husă. Și cam așa arată pachetul. Avem carticelele, gimbalul, care o să ne jucăm cu el imediat. Avem un mini trepied din ăsta care e foarte bun să putem să-l punem în picioare. Avem cabluri și pentru USB-C, micro-USB, mini-USB. Deci avem cablu dacă vrem să încărcăm camera noastră de acțiune și un cablu USB-C la USB dacă vrem să băgăm gimbalul la încărcat. I-am pus mini trepiedul ca să putem să punem așa stabilizatorul cu tot cu cameră. Acum eu am aici un Action 4. Se montează foarte ușor orice cameră de acțiune. Deci așa este sistemul. Tragem de acest suport. Camera o punem aici. E bine să o punem cu mufa asta de încărcare în exterior ca să putem să încărcăm din mers dacă dorim camera. Acest suport așa îmbracă practic camera, adică nu trebuie să înșurubăm nimic. Și camera așa vine, deci suportul ăsta e foarte util că nu ne trebuie niciun accesoriu, niciun șurubel, nimic. Așa vine și GoPro la fel băgat aici și îl ține așa. Și când vine să-l scoatem, tragem spre noi și iese afară, de asta portocaliu. Adică e super ușor de folosit. Și ia să o pornim, să vedeți despre ce este vorba. Să spunem că eu vreau să filmez acum o persoană. Eu cum aș filma, stânga, dreapta, cum aș mișca, ea o filmează perfect. Ăsta e avantajul la acest stabilizator. Cu toate camerele de acțiune sunt făcute pentru mișcare, deci la schi, pe bicicletă, pe mașină, unde le puneți, dar cu ăsta deja a devenit cinematic greu. Când ținem apăsat pe ăsta, se mișcă în modul rapid, deci ținem pe butonul ăsta din față și mergem, eu știu dacă suntem într-un trenuleț, ceva, la un joacă cum ar veni, să meargă foarte rapid, adică să nu ne încurce el să se miște încet. Ce mai avem? Deci avem modul PF, care ține doar în față. Deci noi putem să mișcăm stânga-dreapta, vedeți, oricum mișcă încet. Avem aici modul PF. Deci el mișcă foarte ușor stânga-dreapta, dar sus-jos ne păstrează aceeași imagine. PTF, care o ia și în sus și în jos, stânga-dreapta foarte ușor. Ăsta e lock, modul care blochează cum ar veni. Stânga-dreapta, sus-jos, ne-a blocat tot. Și POV, care tot la fel, se mișcă după noi mai repede. Sus, jos, se mișcă puțin mai repede. Și ăsta e de sport, când ține apăsat, se mișcă mult mai repede, adică vine instant după noi. De 2 ori pe ăsta și se resetează, se recentrează. Da, e foarte interesant, adică o să-l folosesc să văd, să mă joc cu el, să văd ce poate să facă. Cu ce poate să ne mai ajute pe noi acest gimbal, dacă noi oricum avem o cameră de acțiune care stabilizează bine? Păi, în primul rând, la lumină slabă, deci în low light, camerele din cauza la stabilizare pierd din calitatea imaginii. Așa că noi putem să oprim stabilizarea din cameră și o să avem imagine mai bună noaptea și gimbalul va stabiliza mecanic mișcările. Deci ăsta e un avantaj, primul avantaj, oprim stabilizarea din cameră și avem imagine mai bună noaptea. Pentru că camerele de acțiune sunt foarte slabe pe întuneric. Un alt avantaj este că putem să facem timelapse-uri în mișcare. Adică dacă ați văzut imaginile care merg repede și se mișcă foarte încet imaginea. Noi doar cu camera putem să punem camera și să prindem o mișcare. Dar cu acesta putem să avem o mișcare. Ia să vedem. Să spunem că îl punem de acolo. Îi dăm un plus aici. Bun. Și acum îi spun că trebuie să vină încoa. Acum vine ușor spre mine. Deci ăsta ar fi al doilea avantaj. Timelapse-ul ăsta mișcare, care arată foarte interesant. Care doar cu camera nu putem să facem treaba asta.
Și al treilea avantaj ar fi că avem o baterie externă cu noi, adică putem să încărcăm ori camera, ori telefonul direct din gimbal, iar prețul nu este destul de mare, deci e undeva la 500 de lei unul nou și la mâna a doua probabil se vor vinde cu 300 de lei pentru cine și-a vândut camera, de exemplu, și nu mai are ce face cu gimbalul, adică o să fie un preț foarte, foarte mic. La prima vedere mi se pare super mișto, adică cred că e interesant pe stradă să ieși cu el să filmezi decât doar cu un selfie stick fix. Și cam așa ar arăta imaginea din mers cu acest stabilizator. Deci după cum vedeți avem stabilizarea foarte bună, Rocksteady este doar pe 1, deci nu este Rocksteady Plus ca să aibă stabilizare maximă din cameră. De-aia zic că e un avantaj dacă oprim stabilizarea noaptea, ca să se vadă mai bine. Și după cum vedeți, eu acum chiar că merg și fac cu el așa, el filmează foarte drept, deci pot să fac și în sus și în jos. Vedeți cum fac eu, mă uit acum încolo, pot să mă întorc dincolo cum ar veni, el filmează foarte drept. Ia uitați, mă duc așa cu el încolo, vin cu el încoa, el își păstrează imaginea, oricum aș mișca eu. Așa ar fi modul POV, dacă vrem să facem mișcări foarte agresive, adică vedeți să ține după noi, chiar că este stabilă imaginea, eu acum mișc foarte tare mâna cum ar veni și el să ține ca o cameră de acțiune, cum am zis că suntem cu drone acum. Și avem aici niște scări, să vedeți care e diferența cu acest stabilizator în mână. Și acum coborâm scările și o să vă pun imaginea să vedeți cum se vede cu el. Acum să și urcăm scările, să vedeți care este diferența, cât de stabilă este imaginea. E ca și cum am mers pe drum drept, ați văzut? Deci cu asta ne ajută pe noi acest gimbal. Deci cât de neîndemânatici am fi, dacă facem așa cu camera, el filmează tot drept. Putem să facem și așa, el păstrează imaginea dreaptă. Și acum să vă arăt și un exemplu de timelapse în mișcare cu el. O să punem un timelapse de 1 minut acolo, să vedeți ca probă cum arată. Și cam așa arătăm când alergăm, cu stabilizare maximă. Acum urcăm și scările. Deci vă dați seama cum tremura acum dacă țineam telefonul în mână. Și acum alergăm, am urcat și scări. El ne menține imaginea maxim cât poate. Acum ne-am oprit. Mergem normal. Eu zic că e super stabilizarea asta, adică e de folos. Mai avem niște scări aici. Mai urcăm niște scări aici, câte 2 urc. El a păstrat imaginea fixă. Sunt curios cum o să arate asta pe calculator, deci mișc acum imaginea. Vedeți cum mișc. Cât de începător aș fi. Imaginea trebuie să arate drept. Prieteni, astea au fost testele. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!